Aducem pe cineva în emisiune. Neața! Ce mai faceți? Am ajuns la timp? Ai ajuns ceasul exact la... Ceasul este... Nu, nu, am ajuns mai devreme. Ai ajuns cu două ore mai târziu decât am ajuns la 8, e 8, fix. Ai zis că ne vedem la 8 fără 10. Ia niște popcorn și nu mai face figură aici, că mă supăr. E 10 fără 10, Raluca. Bună! Nicolae, ce faci? Zic că faci risotto. M-am uitat la voi, să știți, în timp ce mă pregăteam. Da? Dar cum a fost? E ajuns la 8 și s-a pregătit până la 10. Cum a fost vorba, Raluca? Ai pierdut un pariu și ai zis că dimineața la 8 ești cu noi aici să sunt vezi... Sunt aici, uite-mă, sunt aici. Păi dacă te uitai la noi de acasă în timp ce Nicolae povestea... Am ajuns, asta e important și v-am adus popcorn. Bine, era mai mult, dar l-am mâncat eu acolo cât am stat și am așteptat. Am zis să vă mai las un pic să vă văd și de pe parte. Dar tu dai și la astfel de acțiuni? La adică ce? La silueta ta umbli cu nu, de obicei nu. Mi-am permis în dimineața asta, am zis, dacă n-am apucat să beau cafea cum trebuie. Cât te-ai trezit? A? La cât te-ai trezit? Dar de ce punem întrebări din astea? Sunt foarte curios, așa, ce făceai când ne trezeam noi? Hei, hei, Ristei, nu mai pune întrebări din astea la care nu vrei să știi răspunsul. Cum a fost după prima zi cu... Minunat! Nu știi că mi-a zis Dani că o să primesc mult mai multe mesaje de la bărbați? Dani, am primit, vrei să-ți arăt? Nu, tot așa? Ceva rău, rău. Nu știu cine se uită. Și te-am întrebat ieri. Te primesc asemenea, bă! Stai că poate bloc, de la televizor, poate da. Stați-vă puțin, că am de făcut lumină într-o situație. Luca, îmi cer scuze. Cum tu ne surprinzi aducând încă un copil pe lume, noi mai aducem câte un coleg la emisiune. Este, crede-ne, este la fel de surprinzător și pentru noi. 1, 2, nu ai primit fotografii ciudate? Trimite-ți și, Ruxandre, că cine știe, mama a trei copii, de când o fi primit ceva. Deci mutați-vă de pe Raluca pe Luca, e la fel. Stai, mă, de ce faci? Noi suntem obișnuiți să vedem... Stați, mă, puțin! Și tu primești? Eu primesc. Normal că primește. Altfel nu s-ar întâmpla. Ah, ok, dar nu de la ciudați. Nu, eu primesc de unde trebuie. Acceptul ambelor părți. Mulțumim. Nu mai zic nimic, vrei să... Da, du-te în bucătărie. Scuze că v-am... Dar Luca avea fața asta, nu înțelegea ce... Voi ați trimis vreodată? Voi băieței. Bineînțeles, dacă îți deschizi telefonul, ți-am trimis chiar și acum. Nu, dar voi ați primit vreodată, că femeile primesc, dar bărbații... Rarisim, dar s-a oprit la un moment dat. Care-i scopul? Iartă-mă că te întrerup. Care sunt așteptările voastre când trimiți unei femei pe care nu o cunoști? Clar că nu o cunoști. Sunt că aia care te feră din mașină. Trimiți adică, așa. Ce te aștepți ca gata? Prins-o, ea mea, să vezi ce dacă n-ar fi mers măcar o dată, n-ar fi trimis. Eu nu cred că am mers niciodată, da, nu. Eu nu cred că am există așa ceva, nu. Adică știi vreo bănuiesc că ai în grupul de prieteni dintre aceia care strigau pe geamul mașinii. Ce face fetele, linge înghețăți? Te fluier, ce bine ești, mami. Știi vreunul care să fi reușit? Care să și nu-și fi... M-am încurcat. Ești bine? Care să nu-și fi luat cuvinte de ocară? Nu, lasă ocară, să fi reușit cu chestia asta. Adică chiar să agațe pe cineva așa. Nu cred că agață nimeni. Cred că așa e și cu picurile astea. Sper că nu se uită să așa în acest moment la mine. Stai liniștit că alerg în fiecare seară. Tot cu Sasha faci? Permit, da. Ai ceva ani? 6? 6 ani de când cam faci așa. Bine, fac. Arătam și mai bine dacă făceam, că nu prea fac. Nu prea faci? N-am mai fost de vreun an la sală. Ești putoare. În schimb, alerg în fiecare seară aproape, dau câte o tură de parc. Pe unde alergi? Prin ce parc alergi? Azi e ziua clișeelor. Să alergăm și noi către pauza publicitară. Ne întoarcem mai apoi, istobiți la Neața.